Am dorit să deschidem Cuvântul lui Dumnezeu la Evanghelia lui Matei, mă scuzați, capitolul 19, și am să citesc la versetul 27 și următoarele 16 versete din capitolul 20. Matei, capitolul 19, de la versetul 27. Atunci Petru a luat cuvântul și i-a zis: iată că noi am lăsat tot și te-am urmat. Ce răsplată vom avea? Iisus le-a răspuns: adevărat vă spun că atunci când va sta Fiul omului pe scaunul de domnie al măririi sale, la înnoirea tuturor lucrurilor, voi care m-ați urmat, veți ședea și voi pe 12 scaune de domnie și veți judeca pe cele 12 seminții ale lui Israel. Și oricine a lăsat case, sau frați, sau surori, sau tată, sau mamă, sau nevastă, sau feciori, sau holde pentru numele meu, va primi însutit și va moșteni viața veșnică. Dar mulți din cei din tâi vor fi cei din urmă. Și mulți din cei din urmă vor fi cei din tâi. Fiindcă Împărăția Cerurilor se aseamănă cu un gospodar care a ieșit dis de dimineață să-și tocmească lucrătorii la vie. S-a învoit cu lucrătorii cu câte un leu pe zi și i-a trimis la vie. A ieșit pe la ceasul al treilea și a văzut pe alții stând în piață fără lucru. Duceți-vă și voi în via mea, le-a zis el, și vă voi da ce va fi cu dreptul. Și s-au dus. A ieșit iarăși pe la ceasul al șaselea și al nouălea și a făcut la fel. Când a ieșit pe la ceasul al 11-lea, a găsit pe alții stând în piață și le-a zis: de ce stați aici toată ziua fără lucru? Ei au răspuns: pentru că nu ne-a tocmit nimeni. Duceți-vă și voi în via mea, le-a zis el, și veți primi ce va fi cu dreptul. Seara, stăpânul viei a zis ispravnicului său: cheamă pe lucrători și dă-le plata, începând cu cei de pe urmă până la cei din tâi. Cei din ceasul al 11-lea au venit și au luat fiecare câte un leu. Când au venit cei din tâi, socoteau că vor primi mai mult, dar au primit și tot câte un leu de fiecare. După ce au primit bani, încărteau împotriva gospodarului și ziceau: aceștia de pe urmă n-au lucrat decât un ceas și la plată i-ai făcut deopotrivă cu noi, care am suferit greu și zăduful zile. Drept răspuns, el a zis una dintre ei: prietene, ție nu-ți fac nicio nedreptate. Nu te-ai tocmit cu mine cu un leu? Ia-ți ce ți se cuvine și pleacă. Eu vreau să plătesc și acestuia din urmă ca și ție. Nu pot să fac ce vreau cu ce al meu? Ori este ochiul tău rău, fiindcă eu sunt bun? Tot așa, cei din urmă vor fi cei din tâi. Și cei din tâi vor fi cei din urmă. Pentru că mulți sunt chemați, dar puțini aleși. Paragrafele acestea pe care le-am citit fac parte dintr-un cadru puțin mai larg, foarte frumos, și care pune înaintea noastră niște învățăminte de cea mai mare însemnătate. De pildă, în capitolul 19, la un moment dat, se spune că probabil mămicile au adus la Domnul Iisus niște copilași, niște prunci, ca, spune cuvântul, să-și pună mâna peste ei. E interesant și de urmărit această temă a Scripturii, binecuvântarea copiilor, și e un subiect frumos, dar nu avem timp acum să intrăm în el. Cert este că ucenicii n-au privit cu ochi buni acest lucru. Și se spune în altă parte că îi mustrau. Chiar aici spune că ucenicii îi certau, versetul 13. Avea probabil impresia că problemele credinței, ale mântuirii, sunt pentru cei mari, pentru cei adulți, pentru cei maturi, pentru cei înțelepți, nu? Ce caută copiii aici? Și-or fi zis ei. Acestea sunt lucruri importante. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că Domnul Iisus a întristat.
Și a spus aceste vorbe foarte, foarte importante în economia mântuirii. Deci lăsați copilașii să vină la mine și nu-i opriți. Pentru că împărăția cerurilor este a unora ca ei. Și apoi și-a pus mâinile peste ei. Foarte interesant ce spune Domnul Iisus. Și demn de luat în considerare. Pentru că spune aici, împărăția cerurilor este a celor ca ei sau a unora ca ei. În altă parte spunea că dacă nu vă veți face ca niște copilași, ia auziți, cu niciun tip nu veți intra. Și Domnul Iisus iată că trimite către o atitudine corectă pe care cineva trebuie să o aibă ca să aibă acces în împărăția lui Dumnezeu. În împărăția veșnică a lui Dumnezeu. Cum suntem noi? Cum sunt eu? Cum sunteți dumneavoastră? Cu ce atitudine venim înaintea lui Dumnezeu? Cu ce atitudine trăim viața? E o întrebare. Fiecare să-și răspundă în dreptul lui. Pentru că noi așa, dacă ar fi să ne gândim bine, ne credem. Ne credem înțelepți. Ne credem capabili. Nu avem acea atitudine de copilaș care e dependent, care este inocent, care așteaptă, care crede. Mă uit și la puștii mei, băia mici, nu la ăștia, la aia mai mici. Când vine la mine și îmi cere ciocolată. Și se uită la ochii mei, te moare. Numai când te uiți în ochii lui. Atâta candoare, atâta așteptare. Dacă nu vă veți face ca niște copilași. Și apoi, după acest paragraf, la Domnul Iisus a venit un tânăr bogat sau un om bogat care spune ce să fac. Era și el preocupat pentru această împărăție despre care Domnul Iisus propovăduia în fiecare zi. Și zice, ce să fac? Doamne, ce să fac? Ca să moștenesc viața veșnică. Îl ia frumos, învățătorul. Îl ia, nu? Cordial. Și Domnul Iisus îl trimite la lege. În primul rând îl întreabă, de ce mă numești bun? Din moment ce mă numești învățător, eu știu decât că Dumnezeu e bun. Este un fel criptic de a-i spune, mă confunzi, eu nu sunt un învățător, eu sunt Dumnezeu. Deja ai o problemă. Nu știi cu cine ai de-a face. Și apoi, zice, ce spune legea? Îl confruntă cu dreptarul. Sfințenia lui Dumnezeu. Dacă tot vrei să intri în împărăția lui Dumnezeu pe baza propriilor tale eforturi, cum stai cu legea? El pornește foarte victorios, năvalnic, sigur pe el. Zice, Doamne, niciun fel de problemă aici. Din tinerețe am păzit-o cu strictețe. Era un copilaș? Nu era un copilaș. Nu era un copilaș. Că dacă ai fost un copilaș, cum trebuie să fim cu toții, atunci ar fi venit cu această atitudine ca unui copilaș, cum spunea Domnul Iisus. Nu? Dar el reprinde el însuși. Și spune în toate aceste porunci, versetul 20, l-am păzit cu grijă, atenție! Cu grijă. Din tinerețea mea, ce mai lipsește? Părea că ceva lipsește. Bifase toată legea. Credea el. Și Domnul Iisus îl duce acolo unde era problema lui. Pentru că inima lui era legată de cele de jos. Zice, te și vinde tu ce ai și dă săracilor. Și vino și urmează-mă. Și vei avea o comoară în cer. Era și un fel de a-i spune, comoara ta e pe pământ. Vrei să ajungi în cer, dar ești legat de pământ. Și spune cuvântul aici că a plecat. A plecat întristat. Foarte întristat, pentru că avea multe avuții. Era un om care, deși dorea accesul în împărăția lui Dumnezeu, conta pe el. Și nu doar că conta pe el, dar era legat de cele de jos. Și atunci Petru vine și spune, Doamne, nu suntem ca el. Dar el a plecat întristat. Dar știi, spre deosebire de el, noi am lăsat totul și te-am urmat. Nouă ce ne revine în toată ecuația aceasta?
Și am citit acest răspuns al Mântuitorului. Spune, veți ședea și voi pe 12 scaune de domnie, veți judeca pe cele 12 seminții ale lui Israel. Mai mult, oricine a lăsat case sau frați, surori, tată, mamă, nevastă, ogoare, toți aceștia vor primi sutiți și vor moșteni. Și vine aici punctul de greutate, viața veșnică. Dar, și urmează un dar. Un dar care ne privește pe toți. Deci Domnul Iisus, în versetul 30, mulți din cei dintâi vor fi cei de pe urmă. Și cei de pe urmă vor fi cei dintâi. Cu alte cuvinte, pare că Domnul îi spune, ai grijă. Este un dar. Știți, noi, în general, aplicăm acest text la cei care nu îl cunosc pe Domnul Iisus ca Mântuitor, pe Dumnezeu ca Tată. Și spunem, sunt unii care sunt aproape. Sau par aproape. Dar vor fi departe. Sunt unii care par departe. Și care vor fi aproape. Spunea cineva că în cer vom avea 3 surprize majore. Ce când vom merge acolo, vom fi surprinși, tare surprinși, că cei pe care credeam că îi vom găsi acolo, nu vor fi. Asta este prima surpriză. Majoră. Adică cum adică, stai puțin. Predicatorul la mare, în urma căruia se încolonau mii, nu e? Nu e. E o surpriză. Și vom avea multe, sunt convins. O a doua surpriză este că cei pe care nu-i credeam că vor ajunge vreodată acolo, îi vom găsi. Îi vom găsi acolo. Păreau că sunt departe. Și iată-i în Împărăția lui Dumnezeu. Pentru că noi oamenii cântărim după criteriile noastre, după valorile noastre. Avem noi balanța noastră, greutatea noastră, cum spune Cartea Sfântă. Măcar că greutatea adevărată era la Sfântul Locaș. Aceea era ciclu, aceea era norma. Adică greutatea lui Dumnezeu. Și a treia surpriză, cea mai mare, o știți, nu? Că vom fi noi acolo. Dar, dincolo de acest posibil înțeles al textului care se referă la cei care vin la mântuire, mai este un înțeles. Pentru noi, cei care suntem credincioși. Pentru că viața veșnică nu este doar accesul în viața veșnică. Că sunt mulți credincioși. Sau câți or fi. Sunt puțini în economia Scripturii. Dar din acești mulți credincioși se deosebesc unii care sunt aleși, mai aleși. Cei care pătrund în viața veșnică. Cei care nu se mulțumesc doar să ajungă în cer, eventual pe ușă din dos. Acolo să stau și eu într-un colțișor. Atât mi-e de ajuns. Ci acei credincioși care, călcând pe urmele Domnului Iisus sau ale Apostolului Pavel, se uită ce este în spatele lor și spune cuvântul că se aruncă drept spre țintă, pentru premiul chemării cerești. Ei, o diferență. Sunt unii care, despre care cuvântul lui Dumnezeu spune că vor ajunge în cer, e adevărat, vor ajunge în cer, dar mântuiți ca prin foc. Temelia o. Dar deasupra temeliei au fost materiale, cum spunem noi, perisabile, ca oas, lemn, fân, trestie. Păreau mari, o căpiță e mare, te o căpiță e impresionantă. Dar proba focului a redus-o la zero. Și mă gândeam pentru noi, în acest ceas de rugă și de meditație asupra Cuvântului lui Dumnezeu, s-a vorbit și de har în rugăciunile noastre, dacă am fost atenți. Și intră Domnul Iisus în această pildă, care începe cu fiindcă, sau pentru că, dacă am fost atenți la începutul capitolului, fiindcă Împărăția Cerului se aseamănă. Și când găsim fiindcă, sau pentru că, înțelegem că este un element de legătură cu ce era înainte. Cu alte cuvinte, Domnul Iisus, ca să explice ce a vrut să-i spune Apostolului Petru, lui Petru la vremea respectivă, deveni mai târziu Apostolul Petru, după înviere, spune această pildă.
unui om pe care cuvântul îl numește gospodar sau un stăpân, care iese să angajeze și oameni la via lui. Și acolo, la prima oră, la ceasul al 6-lea, pentru că ziua evrească începea la ora 6. Da? Când găsim, de exemplu, ceasul întâi, e ora 6 dimineața. Pentru că la vremea respectivă începea ziua evrească. Și erau 12 ceasuri în zi, da? Așa încât dacă citim pe paginile Scripturii ceasul al 3-lea, înțelegem că este ceasul 9 al nostru. Ceasul al 6-lea, ceasul 12 al nostru, nu? Ceasul al 11-lea, cum găsim aici, mai era din zi în cât? O oră. Deci era ceasul 5 după amiaza. După care urmau 4 străzi de noapte. După norma romană. În trecut erau 3. Ei bine, spune cuvântul că a ieșit la primul ceas, ceasul 6 dimineața, și deja găsește acolo în piață pe unii care erau dormiți să lucreze. Și un amănunt aici s-a învuit, versetul 2, sau s-a tocmit cu lucrătorii cu câte un leu sau cu câte un dinar pe zi. Eu negociat cu acest stăpân. Deci vreți să lucrați în vie? Da. Cât ne fac? Un dinar pe costa. Și ne aveți toată ziua. Stăpânul spune, foarte bine. Mergeți în via mea. Și au plecat în baza unei învoiri, unei tocmiri, pleacă în vie. Și au muncit toată ziua. Cu sârguință de bună seamă. Foarte interesant. La următorii nu mai spune că s-a tocmit. Și urmează o suită de oameni, de cete de oameni, care fie erau la ceasul al, nu? Ceasul al 6-lea, ceasul al 3-lea, al 6-lea, al 9-lea și în final ceasul al 11-lea. Erau unii care, iată că și la ceasul 5 după amiaza, când mai era o oră de lucru, ei toți stau în piață și așteptau să fie angajați. Acum, gândiți-vă puțin. Mai e o oră din zi. Ce să cauți în piață? A trecut ziua, s-a dus. Dar oamenii aceștia, măcar că nu-i angajează nimeni, ei stau acolo, poate. Cineva se îndură de ei. Ceilalți s-au tocmit. Ei stau acolo și stăpânul în adevăr vine și întreabă, de ce nu munciți? A trecut aproape toată ziua, nu? Și îi spun, nu ne angajăm nimeni. Noi ne dorim, noi nu suntem leneși. Ne dorim să lucrăm. Dar nu ne angajăm nimeni. Și stăpânul le spune, foarte bine, duceți-vă în via mea și vă voi da ce este drept. Sau ce este, cum spune aici, cu dreptul. Și au plecat și au muncit. O oră. Diferență? Diferență majoră. Primii s-au tocmit. Un dinar vă costă. Și ne aveți în vie. Toată ziua. Ceilalți stau liniștiți. Și așteaptă. Și stăpânul îi trimite în vie. Și la sfârșit, așa cum am citit, gospodarul sau stăpânul îi poruncește acestui spravnic, care era mai mare peste gospodărie, să-i plătească pe acești slujitori, dar în ordine inversă. Cei care au venit ultimii să fie plătiți primii. Cei care au venit primii să fie plătiți ultimii. Vedeți? Apar aceste concepte, primii și ultimii, care se tot repetă. Dacă am fost atenți. Primii și ultimii. Și așa cum am citit, primii au luat un dinar. Măcar că munciseră o oră. Ceilalți se așteptau să primească poate 12. Hai, nu 12 dinari. Dar măcar 5, 6, 7. Dacă aceștia au primit pentru o oră ceea ce se cuvenea pentru o zi, logica mea spune că trebuie să primească măcar de 12 ori. Hai, de 10 ori. 5 ori poate, dar oricum mai mult. Și surpriză. Au primit la fel. Fapt ceea ce a creat nemulțumire. Dar ține minte. Unii se învoiseră, se tocmiseră. Alții erau subiectul harului, al îndurării. Nu meritau. Meritau a 12-a parte dintr-un dinar, cât o fi fost aceea, nu știu. Dar ei primesc un dinar.
deodată apare înaintea noastră două categorii de oameni. Credincioși. Vorbim acum de cei care sunt credincioși. Sunt unii care se tocmesc cu Dumnezeu. Care a idoma lui Petru au această atitudine. Mie ce miese? Doamne, eu slujesc ție. Dar trebuie să-mi iasă și mie ceva. Uite, vin la adunare. Dar mie trebuie să-mi iasă și mie ceva, un avantaj. Uite cum se uita Asaf, nu? La cei care le mergea bine, cei răi. Și spune cuvântul că se uita cu jind. Și de multe ori această judecată ne vizitează și pe noi din partea fiii noastre pământești. Mie trebuie să-mi iasă ceva. Doamne, eu slujesc dacă trebuie să meargă și mie bine în viața asta. Și să ne întâlnim cu Dumnezeu. Hai să vorbim deschis. De ce joia vine așa puțin la rugăciune? E o întrebare. Oare nu pentru că ne tocmim cu Dumnezeu? Și pentru că avem acest... Doamne, eu vin duminica la adunare, aia o dau. Joia am treabă. Sau merg în lucrare, dar trebuie să am și o mașină frumoasă. Și așa mai departe putem să adăugăm o sumedenie de astfel de variațiuni pe aceeași temă. Tema ce îmi iese și mie. Și Domnul Iisus îi spune lui Petru și ne spune și nouă că nu-i bine să negociem cu Dumnezeu. Și că viața veșnică, la final, va avea această greutate a celor care au trăit cu adevărat harul lui Dumnezeu. Cei care se pleacă în fața stăpânului. Mesajul acestei pilde, ca și al întregului context, este că ne trebuie o atitudine corectă în raport cu Dumnezeu. Nu să vii în raport cu Dumnezeu, poate pe picior de egalitate, de negociere. De multe ori în viața noastră, dacă ar fi să fim onești, e acest duh de negociere. Chiar ca oameni credincioși. Când vine vorba despre primirea credinței, devenirea la mântuire, da, omul este deranjat că nu trebuie să facă și el nimic. Pentru că Domnul s-a făcut totul. Dar omul e deranjat. Poate să nu fac eu nimic. Trebuie să fac și ceva. Eu sunt capabil. Măcar că Dumnezeu spune că nu e capabil omul. Prin sine însuși, prin firea lui pământească, e capabil decât de rău, de păcat. Și are nevoie de harul lui Dumnezeu. Pentru că Domnul Iisus a făcut totul. Veniți, toate sunt gata. Este mesajul Scripturii. Și religia, cu toate formele ei, are acest numitor comun. Trebuie să faci și tu ceva. Dar și când venim pe terenul credinței, ce trist! Sunt mulți credincioși, în mod, repet, trist, care au această impresie că pot negocia cu Dumnezeu. Cine va ieși? Doamne, mi se cuvine și mie. Măcar că, spunea Domnul Iisus, împărăția cerurilor este a una ca ei. Cine sunt acești ei? Sunt copii. Cei care au această atitudine. Noi suntem independenți de Tata. El ne-a promis și se va ține de cuvânt. Vedeți? Aceste două categorii sunt cei doi poli ai vieții noastre, dacă vreți. Atunci când trăim pentru noi, trăim bazați pe noi, pe puterea noastră. Și cât de mult pierdem. Cât de mult pierdem. Ne vom pune pe genunchi, sigur, și este un har să putem să stăm înaintea lui Dumnezeu. Dar dacă ar fi să ne analizăm rugăciunile noastre, nu? De câte ori venim înaintea lui Dumnezeu cu dăm, făm. Avem nevoie de El. Doamne, ajută-mă aici, făm asta. Și negociem cu Dumnezeu. Avem nevoie, din păcate, de multe ori, mai mult de buzunarul lui Dumnezeu, cum se exprima cineva, decât de Dumnezeu însuși.
Ei, adevărații învingători sunt cei care sunt în mila lui Dumnezeu, în harul lui. Și care îl fac pe el, pe stăpân, responsabil cu destinul lor. Vedeți? Acești oameni s-au dus bazându-se pe acest cuvânt al stăpânului. Doamne, dacă Tu ne-ai spus să mergem, noi mergem. Ne-ai spus că ne vei da ce este drept. Te credem. Și s-au dus. Și au primit infinit mai mult decât ceilalți. Este o pildă. Dar la această întrebare, Doamne, ce vom primi? Domnul Iisus spune că ce ne-a lăsat pentru El va primi însutit și va moșteni viața veșnică. Îmi place acest cuvânt, moștenire. Pentru că îi spunea Domnul Iisus lui Saul din Tars pe drumul Damascului. Care este misiunea lui? Ca să se ducă, să fie un vas ales, sigur, îi spunea lui Anania, și să predice sau să propovăduiască cele două componente ale mântuirii. Iertarea de păcate și moștenirea împreună cu cei sfințiți. Mântuirea nu este doar iertarea de păcate, cum de multe ori credem noi. Am fost iertați. Și apoi ne descurcăm. Ce înseamnă și moștenirea. Moștenire care diferă. Nu pentru că Dumnezeu ne-a dat părți diferite, ci pentru că noi înșine ne raportăm diferit la această moștenire a vieții veșnice. Îi spunea Apostolul Pavel lui Timotei, copilul lui în credință, apucă viața veșnică la care ai fost chemat. Adică intră, sondează. Și facă Domnul să ne gândim și noi cum arată viața noastră. Ne căutăm în continuare propriile noastre avantaje. Îl percepem pe Dumnezeu ca unul care este, în slujba noastră. Care vine de fiecare dată când avem nevoie, nu? Care dacă vreau să iau un examen, El mă ajută, măcar că eu am învățat. Dar nu-i problemă că Dumnezeu mă ajută, orice ar fi. El e bun. Și așa a apărut de pildă, nu? Tot felul de curente de învățătură străine, cum este Evanghelia Prosperității. Tot felul de vindecări. Dumnezeu este la dispoziția noastră. Sau noi suntem la dispoziția Lui. Doamne, suntem subiecții harului Tău. Și El a promis că toți cei care se încred în El și cei care îl urmează cu această inimă lucrată de Duhul Dumnezeu și îl lasă pe Dumnezeu să se ocupe de viața lor, aceia vor gusta cu adevărat, cum spune El aici, stăpânul, bunătatea lui Dumnezeu. Și aș vrea să reținem acest gând și poate să ne gândim la el. Cu ce atitudine trăim noi această viață scurtă pe care o avem pe acest pământ? În ce măsură trăim cu adevărat harul Dumnezeu? În ce măsură trăim în lumină? Nu? Se citea că nu va fi veșnic întuneric pe pământul unde acum este întuneric. Și vine lumina. Cum spune Apostolul Ioan, nu? Evanghelistul, lumina adevărată este cea care, venind în lume, luminează pe orice om. Și știm că este Domnul Iisus. Dar nu-i de ajuns ca să-L cunoaștem pe Domnul Iisus ca lumină, ci suntem chemați ca să umblăm în lumină. Să călcăm pe urmele pașilor Lui. Și îmi place foarte mult această pildă și acest răspuns și acest avertisment. Cei dintâi s-ar putea să fie cei de pe urmă. Cei care credeau aproape și foarte credincioși și încărcați cu răsplătiri sau răsplăți, s-ar putea să rămână dezamăgiți. Pentru că au avut în viața aceasta greșită nu doar gândirea, ci și preocuparea. Iar cei care, în liniște, cei care, discret, au trăit cu Dumnezeu în harul Lui, vor fi cei dintâi. Pentru că Dumnezeu, și trebuie să înțelegem acest lucru, nu va răsplăti lucrările mari, care par mari,
ci va răspăti credincioșia. Auzeam și cu asta am să închei un exemplu a unui om credincios care a plecat între timp la Domnul Iisus. Și povestea cineva despre acest credincios că într-o adunare unde dânsul era, și erau mulți, era un wc în curte. Un wc turcesc, cum era pe vremuri. Și acest credincios, măcar că avea o poziție din punct de vedere omenesc înaltă, el s-a angajat, acest om, de dragostea lui Dumnezeu, să facă curățenie la acel wc. Și m-am gândit la acest om credincios și la exemplul lui. Ce a înțeles omul acesta? A înțeles esențial. Că trebuie să trăiești în credincioșie. Și viața noastră trebuie cu adevărat trăită în lumină. Și facă Domnul ca, cu adevărat, să fim dintre aceia care, preocupați de moștenirea vieții veșnice, să propășim. Să putem să fim antrenați cu întreaga noastră ființă în acest deziderat sfânt de a moșteni cu adevărat viața veșnică. Amin. Amin.